Bună dimineața! În ședința de guvern de astăzi avem o serie întreagă de reglementări care vin practic să îmbunătățească tot ceea ce am emis până acum în cadrul legal, astfel încât să putem să facilităm derularea programelor asumate la nivelul guvernului. Am efectuat în ultima perioadă mai multe deplasări în teritoriu și am avut posibilitatea să discut cu cetățenii și cu autoritățile locale despre problemele, despre preocupările, despre proiectele finalizate și desigur, despre proiectele care au început sau urmează să înceapă. Este foarte clar că avem nevoie ca acest dialog să continue astfel încât să fim în măsură să adaptăm și să facilităm toate liniile de acces, toate liniile de aprobare în termen cât mai scurt a documentațiilor pentru proiectele atât cele ale autorităților locale, cât și ale noastre de la nivelul autorităților centrale. Până în acest moment putem să spunem că am operaționalizat toate liniile de finanțare națională și europeană. Am chiar în această dimineață am semnat primele contracte din Programul Național de Investiții Angel Salini. Domnule ministru, chiar doresc să remarc efervescența cu care s-au derulat activitățile pentru a putea să promovăm criteriile de eligibilitate și de asemenea să aveți dialogul prin care să clarificați toate aspectele care erau necesare la nivelul autorităților locale. Am subliniat de dimineață, reiterez și acum, este nevoie ca autoritățile locale să își focalizeze atenția și să poată să întocmească documentațiile necesare, astfel încât să nu se mai piardă timp cu toate aceste clarificări, iar dacă este nevoie, la nivelul guvernului, să luăm măsurile necesare pentru a simplifica și a transparentiza cât mai mult posibil toate pârghiile pentru punerea în aplicare și demararea proiectelor la nivelul administrațiilor locale. Este de asemenea denotat faptul că avem nevoie de repartiția cât mai echilibrată a fondurilor, cât mai transparentă și reiterez că nu trebuie să ținem cont de culoarea politică a administrației locale, ci trebuie să ținem cont de nevoile cetățenilor și de așteptările cetățenilor, de nevoile de realizare a drumurilor, a rețelelor de apă și canal, așa cum ne-am propus, de modernizare a școlilor, a unităților sanitare și să asigurăm condiții cât mai moderne pentru toate autoritățile locale. Este cât se poate de evident că vom continua cu celelalte programe și mă refer la Planul Național de Dezvoltare Locală. Este vorba de PNRR. PNRR a fost operaționalizat, au fost de asemenea semnate și sunt în derulare contractele pentru autoritățile locale, precum și cele la
cele de la nivelul autorităților centrale, au fost de asemenea operaționalizate programele pentru fondul de coeziune până în anul 2027 și până la finele anului viitor va trebui să alocăm tot ceea ce este necesar de la nivelul guvernului, astfel încât să fie lansate toate apelurile de programe și să absorbim cât mai mulți bani din cadrul financiar 2021-2027. În ceea ce privește fondul de investiții de la bugetul de stat, prin rectificarea bugetară am crescut fondul pentru investiții, a ajuns la 91 de miliarde de lei. Este angajamentul nostru pentru stimularea investițiilor și pentru stimularea mediului privat. Astăzi vom aproba o ordonanță de urgență prin care ne propunem să facilităm accesul investitorilor la finanțare prin majorarea plafonului total al garanțiilor pentru programul IMM Invest Plus cu peste 10 miliarde de lei. Domnule ministru, dacă doriți să dați câteva detalii. Domnule prim-ministru, este evident că e necesar ca economia să primească stimuli și pe partea a doua anului, pentru că am văzut ce a însemnat curajul de a da bani în economie și în primul semestru, când rezultatele economice nu au întârziat să apară. De aceea, având în vedere și succesul programului IMM Invest Plus, cu toate subprogramele sale, IMM Prod, Garant Construct, Innovation și Agroinvest, eu am considerat necesar, dar și din discuțiile cu operatorii economici, să suplimentăm, să propunem suplimentarea acestui program pentru a asigura finanțare și pe partea a doua anului, pentru că acești bani se vor duce în investiții, mai ales în zona de producție-procesare, vor ajuta și partea de sector de construcții, unde avem de, să spun așa, recuperat partea de început anului, când a fost o serie de distorsiuni pe piață datorată creșterii prețurilor la materiale de construcții. Și atunci acesta este suportul pe care statul îl duce în economie, economie care cu siguranță va întoarce rezultate pozitive către ceea ce înseamnă produsul intern brut și pentru ceea ce înseamnă menținerea locurilor de muncă sau dezvoltarea pe orizontală a relațiilor comerciale. Mulțumesc! Da, vă mulțumesc foarte mult. Este angajamentul nostru pe care ni l-am luat în discuțiile avute cu mediul de afaceri și sper ca prin aceste măsuri cu adevărat să putem să continuăm să sprijinim. Este singura noastră soluție în momentul de față, astfel încât să menținem economia în echilibru și să asigurăm creșterea economică și a veniturilor la bugetul de stat. Pe măsuri sociale, astăzi vom aproba creșterea salariilor în sistemul public. Este o creștere în concordanță cu disponibilitatea bugetară și, desigur, o creștere în conformitate cu discuțiile pe care le-am avut cu partenerii noștri sociali și, desigur, ca urmare a deciziei pe care am luat-o la nivelul coaliției, domnul ministru Budăi, vă rog să faceți precizările care se impun. Domnule prim-ministru, prin această ordonanță vom acorda majorările salariale personalului plătit din fondurile publice prin modificarea și completarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 130 pe 2021
Practic este vorba de acordarea unei pătrimi din diferența existentă în plată și nivelul salarial care ar trebui să fie ajuns conform legii 153 în anul 2022. Vă mulțumesc foarte mult. Intrăm în agenda ședinței de guvern. O zi bună!